Cred că proiecția bugetară pentru anul în curs a fost făcută prost. Și de ce spun asta? Ne-am planificat la venituri 536 de milioane, am făcut 411, adică o execuție de 76%. Ne-am programat la cheltuieli 547 și am făcut plăți de 365, adică 66%. Eroare de o treime din ceea ce ne-am planificat, domnul președinte. Iar dacă ne uităm un pic la ce s-a întâmplat cu proiectele la nivelul județului Suceava, pentru că așteptam astăzi în material să fie, așa cum ați promis rândul trecut, o situație a proiectelor europene, pentru că sumele primite de la Uniunea Europeană trebuiau să fie de 121 de milioane de lei, s-au primit doar 35, adică 29%. De asemenea, dacă ne uităm la secțiunea de dezvoltare în ansamblu, trebuia să avem prevederi de 234 de milioane și s-au făcut plăți de 90, doar 38%. Vă dați seama că la nivelul ăsta, ceea ce s-a întâmplat în județul Suceava, cu toate proiectele care sunt în dezvoltare, au stagnat sau au dat înapoi. Unele dintre ele, datorită faptului că nu s-a lucrat direct la ele, au suferit degradări. Este important să știm, domnule președinte, așa cum v-am rugat și ați promis că ne faceți în ședința asta o situație. O serie de proiecte care nu sunt terminate. Proiectul aprobat luni 28 decembrie de consilierii județeni suceveni arată că la data de 15 decembrie se înregistra un excedent la buget în sumă de peste 45 de milioane de lei. Drept răspuns, președintele Consiliului Județean Suceava, Ioan Cătălin Nechifor, a venit cu lămuriri la solicitările efectuate. Lucrurile sunt într-o dinamică încă importantă, pentru că mai sunt zile în care putem face plăți prin trezorerie. Chiar acum am primit în urmă câteva minute informația că la nivel de aeroport astăzi s-au făcut ultimele plăți, deci în totalitate s-a închis proiectul și din punct de vedere financiar la aeroport. Și aș vrea să mă refer cel mai mult la proiectul de sistem de management integrat al deșeurilor, care este cel mai complex la nivel de județ. Restul programelor și proiectelor sunt derulate în bune condiții, inclusiv cele două proiecte pe care le-am tranșat la ședința extraordinară de săptămâna trecută. La nivel de județ, derulate proiecte într-un total de peste 500 milioane de lei noi. E vorba de un număr important de proiecte, 14 proiecte care sunt o parte finanțate din Programul Operațional Regional de 2007-2013, o parte din Programul Operațional Sectorial Creșterea Competenței Economice, o parte sunt prin Programul Operațional Comun România, Ucraina, Moldova. Cea mai mare dificultate o avem la proiectul SMID, la Sistemul de Management Integrat al Deșeurilor. Acest proiect cu o valoare semnificativă de 269 de milioane de lei noi, inclusiv TVA. Aici avem câteva imagini cu cele mai urâte lucruri care s-au reglat în acest proiect. E vorba de gropile existente inițial la Fălticeni, la Suceava, la Gura Humorului, la Câmpul Moldoveni și la Vatra Done, unde s-au executat aceste lucrări complexe. Avem un număr de 13 contracte care au fost în derulare. Majoritatea au fost încheiate. Mai sunt câteva care se referă la partea de asistență tehnică, așa cum este normal, asistența tehnică curge și anul viitor, mai este un 10% care rămâne de decontat anul viitor. Mai avem câteva dificultăți din nefericire la Moara, unde nici până acum nu avem, cred că mai sunt 2 zile în care din nou Comisia de Recepție încearcă să găsească o soluție cu privire la acel modul de comandă al sistemului de tratare a levigatului de la Moara, care ne-a dat foarte multe bătăi de cap, peste un an și ceva de discuții, de dificultăți în găsirea unei soluții din partea unor companii care au dat, vreau să vă spun cu sinceritate, că nu mai răspundeau nici măcar la telefon. Mai avem 3% de executat la stația de la Pojurita și la sistemul de acolo și că avem de primit 29 de milioane de lei, 881 de mii, vorbesc în lei noi, prin cerere de rambursare transmise către finanțator și avem nedecontată suma de 23 de milioane 558. Datoria pe care unitățile administrativ-teritoriale o au încă de achita către noi, în acest moment, la data de 22/12, cei drept, pentru că astăzi încă n-am evaluat extrasul de la trezorerie, erau încă sume neplătite de către primării de 9,8 milioane de lei noi.